Motiv dublu de sărbătoare pe Transil. ASEA a câștigat în fața gazului metan din Media și cu scorul de 2-0 după golurile lui Claudiu Bumba și Ioan Hora. În pauza meciului, jucătorii, antrenori și conducători ce au făcut istorie pentru clubul mureșan au fost premiați de viceprimarul orașului Târgu Mureș, Claudiu Maior. O nouă victorie pentru ASEA Târgu Mureș, într-un meci care a contat pentru etapa a 14-a Ligii 1. Echipa lui Cristian Pustai a câștigat cu 2-0 pe teren propriu în fața lui Gazmetan Mediaș, la capătul unui meci dominat, cap-coadă de echipa mureșeană. Festivalul fotbalistic oferit de mureșeni a început în minutul 8, atunci când Bumba a marcat cu latul din interiorul careului de 16 metri, după pasa decisivă de pe flancul stâng al lui Șepși. Tot Șepși a fost omul cu pasa decisivă la golul 2. În minutul 67, la o aruncare de la margine de pe partea stângă de atac a mureșenilor, Hora a primit mingea de la Șepși și a marcat la colțul lung, o reușită care candidează pentru cel mai frumos gol al turului. Cu această victorie, ASEA urcă până pe locul 4 în clasamentul Ligii 1, cu 26 de puncte după 14 meciuri și este neînvinsă de 5 etape. În pauza meciului, stadionul Transil a fost martorul unui eveniment istoric. Cei mai buni 10 jucători, fotbaliști, antrenori și conducători ai roș-albaștrilor, care au făcut istorie pentru orașul Târgu Mureș, au revenit în iarbă. Aceștia au fost premiați de municipalitate prin persoana lui Claudiu Maior, viceprimarul din Târgu Mureș. În următoarea etapă, mureșenii se vor deplasa la Ploiești pentru confruntarea cu Petrolul. Partida va avea loc duminică, 23 noiembrie, de la ora 20:30. Între timp s-a stabilit și data disputării partidei din Cupa României dintre ASEA și Petrolul. Meciul dintre cele două se va disputa joi, 4 decembrie, începând cu ora 18, pe stadionul Transil din Târgu Mureș. Un alt motiv de sărbătoare pentru echipa mureșeană este convocarea lui Laszlo Șepși la echipa națională de către selecționerul Angel Iordănescu. Șepși va juca în partida oficială cu Irlanda de Nord din cadrul preliminariilor campionatului european din 2016 în 14 noiembrie și în partida amicală din 18 noiembrie contra Danemarcei. Acestea au fost știrile din sport. Sunt Răzvan Șipoș, vă mulțumesc pentru atenție. La revedere!